Strălucitor. Peste 1 miliard de culori vibrante pentru o experiență uluitoare. Descoperă noua serie de televizoare mini-LED de la Hisense. Vrei un zâmbet sănătos? Nu mai sta pe gânduri. Fă un digital check-up la Smile Dent Team. Rapid, precis și fără durere. Smile Dent Team. Simte, descoperă, trăiește. Toate sunt la fel. Alegeri pe cel mai cunoscut. Treabă medicul dentist. El știe. Uită ce auzi, crede ceea ce vezi. Tehnologie recunoscută la nivel mondial. Implantul Blue Diamond de la Megagen. Întreabă medicul dentist despre implantul Blue Diamond. Atunci când am ales universitatea, am ales mai mult decât o simplă profesie. Mi-am ales viitorul. Universitățile din Moldova devin tot mai bune, oferă condiții moderne și șanse reale pentru o carieră de succes. La fel ca mine, fiecare student are acces la hub-uri creative, laboratoare performante, burse competitive și prieteni pentru o viață. Învață în Moldova. Alege și tu o universitate care ți se potrivește. Pe eadmitere.gov.md. Cu asigurarea Carte Verde din MyBank, ajungi rapid și sigur la destinație. Ce câștigi? Timp. Iar timpul este totul. Tu alegi calea cea mai ușoară. Tu conduci. MyIB. Незабываемые сладкие мгновения. Будьте внимательны при выборе пакета сахара. Упаковка сахара Домница весит 1 килограмм. Prinde tigrul. Fii pe fază. Repetă. Acum e momentul. Scoate tigrul din tine. Tiger. Puterea s-a întors. Alege gustul și aroma naturală a produselor de acasă. În perioada 19 iunie-2 iulie primești cashback dublu la o selecție de produse moldovenești. Scanează aplicația Linela la casa de marcat și primești 2% cashback la o selecție de produse autohtone marcate în revista promo cu simbolul Aplicația Linela. Utilizează aplicația. Profită de reduceri. Linela. Alături zi de zi. Молдова – это мы все. Вместе мы сможем построить лучшее будущее, создать наследие, которое оставим нашим детям. Давайте заботиться о людях, сообществах, о стране. По всей Молдове воплощаются в жизнь сотни проектов развития. Строятся дороги, ремонтируются больницы, школы и детские сады. Обустраиваются парки. В каждый населенный пункт подводится питьевая вода и канализация. Мы движемся вперед в Европейский Союз, потому что Молдова может. Letto, prinde valul gustului! Mă numesc Irina, sunt sportivă și asta este durerea mea de genunchi. Traumer, un gel inovator super concentrat, potrivit pentru orice tip de durere pentru întregul corp. Găsiți în farmaciile Elodie și online pe farmacie.md.
Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic cel puțin 5 fructe și legume. O să găsim soluții. Și nu trebuie să avem așteptări foarte mari față de această autoritate imediat. Pe noi ne așteaptă la toamnă o catastrofă politică în Republica Moldova. Nu ne ajută nicio adunare. Pentru că s-a furat 30 de ani și e numai corupție în țara. Cu oameni corupți nu poți face justiție. Voi vă credeți zei și faceți totul în spatele ușilor închise. În loc să măriți pensiile, voi cumpărați rachete. Investitorii nu vin într-o țară hărțuită militar și propagandistic. V-am urmărit polemica. În întuneric, parcă vă pasă mai mult de popor. Să vedem ce rămâne când facem lumină. Mai multă lumină. Cabinetul din umbră, în fiecare joi, de la ora 20, la Jurnal TV. Mă numesc Oleg Bivol, sunt originar din Costești, Ialoveni. Dorina Baltag, originară din Chișinău. Victor Leșanu, originar din Chișinău, Republica Moldova. Sunt Victoria Danford, moldoveancă stabilită în Marea Britanie. Evgenia Berzan din Chișinău, sunt moldoveancă stabilită în Statele Unite ale Americii de 20 de ani. Sunt basarabeancă stabilită în Germania din 1996. Actualmente lucrez la Spitalul Evreiesc din Montreal. Am o afacere în domeniul Horeca și sunt și funcționar public la Ministerul Sănătății în Irlanda. Sunt doctor în științe politice, cercetătoare la Institutul pentru Diplomație și Guvernanță Internațională. Activez în cadrul Asociației de Caritate a Bisericii Catolice din Germania. De câțiva ani public revista literar distractivă Pici Voinici, ilustrată de Lică Sainciuc. Sunt coorganizator a Convenției Moldo-Americane de 10 ani, dar m-am pornit din Moldova. Sunt medic chirurg în Franța, dar am pornit din Republica Moldova. Am pornit din Republica Moldova. Am pornit din Republica Moldova. Noi suntem cealaltă Basarabie. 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 A lucrurilor făcute pe repede înainte. Noi nu lăsăm însă să ne scape niciun eveniment care contează. Jurnalul săptămânii cu Vlada Tomescu în fiecare sâmbătă la ora 19.